Bună ziua și bine ați revenit la Taifas cu grăsuța. Ce faceți, grăsuții mei? Ce faceți? Noi mergem la un second hand nou. 1000 feet, turn left onto East Foothill Boulevard, West Historic Route 66 West. Nu mă lasă asta să vorbesc. Bă, face ce faceți, bagă ea în seamă. Șapa mamiei. Da, mergem la un second hand nou, unde nu am mai mers niciodată. I never been to this one. Did I? On this one I don't remember. I remember here, but not on this one that we go. Turn left onto East Foothill Boulevard, bo. West Historic Route 66. Hosea zice că s-ar putea să mai fi fost acolo odată, dar eu nu mi-aduc aminte. Home of the Cougars? What is that? Ah, look, there is girls there doing something. Exercise. Universitate. Alea, Azusa Pacific University. Mă, dar ce loc frumos au ăștia la universitate. Ia uitați-vă puțin. Munte peste munte, peste munte, peste deal, peste voi, peste munți. Ce e aici, frate? Numai munți. Dar ce frumos se vede încolo. Ia uite, hopuri, dâmburi. Ce frumos se vede încolo, hopuri, dâmburi. Dar chiar se vede foarte fain. Continue on East Foothill Boulevard. Deci, pe bune de n-am impresia că sunt așa pe o insulă undeva, mai ales cu norii ăștia, știi? Deci mi se pare super. Îl puneam pe Jose să uite la telefon și telefonul cu curul în sus. N-am mai mers niciodată parcă în zona asta, eu nu mi-aduc aminte. Jose zice că a mai fost, dar eu nu mi-aduc aminte. O vedem acum. Dacă cumva second hand-ul ăsta e ăla de care auditor. The Zusa City Hall. Frumos la City Hall aici. Asta e primăria. Frumosă primărie. Deci chiar mi se pare super cute. Aici se construiesc blocuri. Astea cred că sunt cele mai înalte blocuri din zona. In Romania, apartments are called blocuri. Asta cred că e o clădire veche. Wells Fargo. Suntem în centru, cum ar veni. În centrul satului. Zicea Jose că toate... Do you want something to drink from pharmacy? You wanna stop? Have point. Ok. Hai să vedem la second hand-ul ăsta ce găsim, dacă găsim ceva. Am fost la un alt second hand și n-am filmat pentru că era muzica foarte tare dată și am găsit un parfum sigilat și se vinde cu $50 și am plătit $5 pe el. Și da, sunt happy. Ok, hai să vedem ce mai găsim. Da, frate, știți unde suntem noi acum? Suntem la second hand-ul la care l-ați văzut zilele trecute. Ăla, la cel mai mare second hand. Ei mai iau încă un second hand mai departe. Și asta e... Ce faine sunt astea. Asta e continuarea. Eu am crezut că nu am mai fost niciodată aici. Dar... Stați un pic că vorbește, domnișoară. Ce fain e asta. $10. Mamă, ce fain e și asta. Și asta e faină. Wow. Wow. Asta, oh my gosh. Asta s-ar putea să fie ceva... S-ar putea să fie ceva bun. Pentru că e... Ba, ce mă enervează asta. Stați un pic, revin. Ok, continuăm. Chestia aia e de la Wizard. Am uitat cum îi zice. Asta e făcută în Germania. 4, deci o să fie $2. Asta... E de la
Wizard of Oz. S-ar putea să fie ceva bun. O să fac un research după aia să văd exact ce și cum. Văd foarte multe produse. Acum știți care e faza? Că nu m-am uitat să văd dacă galben s-ar putea să mă fi încurcat. Că la Olandu galben era la reducere și s-ar putea ca ăsta să nu fie la reducere. Peppermint vanilla. Încerc să mă uit să văd dacă e de la Bath & Body Works. Nu, cred. Place on Heat. Nici asta nu e. Asta s-ar putea să fie. Cât e? $27? Cum să fie $27? Ordo. What? E nebun la cap? Ce cu prețul ăsta? M-am speriat. Cum să fie așa ceva? Ok, mă duc să văd exact ce reducere au ăștia aici. Să nu mă încurc, că eu am luat o grămadă galben și s-ar putea ca galben să fie preț întreg. Revenim. Hai să vedem ce găsim la agenți. Da, m-am încurcat rău de tot. Nu mai e... Ce faină e asta? Nu mai... Ce culoare ai zis? Roșu, verde și albastru au reducere. Wow, ce faină e asta! Și e și vintage. Made in Hong Kong. Ce drăguță e! Mă mai gândesc. Nu toate au reducere aici. Da, diferă la oferte față de primul la care am fost noi. Că eu am crezut că, uite, de exemplu, alb. Credeam că e redus, dar alb nu are nicio reducere. Da, e ok. Ce seamănă asta aici un pic cu fanal? Cu canalul. Kate Spade. $29. Ce fain e și asta, bohoșicu. Calvin Klein, $29, dar n-are nicio reducere. Foarte faină, mamă, cât e de faină. Dar nu are albul, cred, nicio reducere. Să mă duc să mai întreb o dată pe astea. Să văd. Dar nu cred. Grămadă de agenți. Ok, continuăm. Trebuie să mă duc la jucării. Să văd cum ajung în partea cealaltă. Am găsit o chestie interesantă. Da, e o cutie pentru bijuterii. $10. Da. E interesantă, dar nu pentru noi. Să treacă doamna. Să vedem ce mai găsim pe aici, prin zona. Aici e foarte mare și grămadă de acareturi. Mă duc la jucării. Că mă obosesc astea aici. Hai, doamna. Ia să vedem ce avem aici, perne și pernuțe. Mă interesează. Pokémon. Nu mă interesează. Pokémon. $3. Da, ce n-aș parat-o. Era într-o condiție mai bună, poate. Deci eu încă sunt tare curioasă că telefonul meu e la hose și nu pot să verific să văd ce e cu nebunia asta. Mamă, câte jucării sunt. Am văzut și o Betty mai încolo. Ok, începem cu începutul. Să văd dacă îmi sare ceva în ochi. Deocamdată nu-mi sare nimic. $4. Ah, tu cine ești, mă?
Down is adventure. Mm-hmm. Nimic interesant. Ia să vedem aici la păpuși dacă e vreuna care să vorbească pe numele meu. Ce faine sunt astea. Mamă, dacă te sunt, frate. Cât e una de asta? Știu că era cineva care, fata ei avea. Deci două păpuși Monster High, ce sunt $5 la second hand. Oare câte sunt în România? Mă refer prețelor întreg, nu neapărat second hand. Mă uit pe aici, poate găsesc ceva interesant. Dar nu văd. Nervează rucsacul ăsta, că îmi stă așa de strâns pe spate. Astea sunt vintage. Dar nu un vintage de la care să zicem. Tu cine ești, mă? De-acu ești tu? Summit Collection Arcadia. Da. Uite și pe Betty, săraca. Nu mai cumpăr Betty, că am așa de multe. Cred că o să le scot la vânzare în magazin, că n-am ce să mai fac cu ele. G.I. Joe Tour. Ok. Trecem la sticlărie. Mai sunt aici plușuri, o să mă uit după aia. Să vedem aici la sticlărie ce găsim. Mi-ar plăcea să găsesc niște pahare de alea scumpe. Tu ce ești? Eram sigură. Ala Chivas Regal. Ala whisky. Nea. Alea nu scumpe. Ce faină și asta de cristal. Astea am și-o la vânzare în magazinul meu. 99 de cenți le iau. Că eu am impresia că le-am la $15, ceva de genul. Ce eram să fac acum o nefăcută. Am dat cu ochelarii în niște pahare. Ia să mai vedem ce căni mai avem aici. Dacă aș găsi de la Anthropology, alea se vând bine. Sau ceva ediție limitată de la Starbucks. Da, nu văd. Văd Ruby Red. Și stau într-o parte, așa parcă, nu? Da, așa parcă. S-au plictisit sălaci. S-au culcat pe ureche. Ce sunt astea? Fiesta, Ia să fac un research să văd cu cât se vând astea. Fiesta Mag. Singura problemă la Fiesta Mag, nu știu cât de întreagă o să ajungă. Da. Don't tell me că asta e Ray-Ban. Nu e. Ceapa, măti. Deci chiar am crezut că e Ray-Ban. Am găsit niște Ray-Ban. Ray-Ban e o firmă care e foarte populară aici. Și m-am chinuit așa de mult să-mi caut și eu ceva de la firma respectivă. Și n-am găsit mai nicăierea. Și am găsit într-un anticariat când am fost săptămâna trecută, college. Și dacă nu mă înșel, cred că am dat mai puțin decât aș fi dat în magazin. Și ele, it's my cat word, I'm just here to open cans. Bună asta. Bună, bună. Seturi de farfurii. Nu știu că am văzut niște Starbucks. Ia să vedem. Nu știu sigur. Nu cred. No. Pahare de shot. Ce fain e asta. Ha-ha.
încă o chestie de la Fiesta. Asta vine cu tot cu boi. $8. Fiesta. Da, n-am găsit nimic. O grămadă de seturi, oale neinteresante. Ok. Mă duc să-l caut pe Jose. Excuse me. Ce interesante sunt astea. Astea sunt pentru alea turcești. Și când îți stornă ea și îți stornă de la înălțime. Din cauza asta îți stornă de la înălțime, că au gura aia așa de... Ok, până la urmă nu iau așa de multe. Și asta e faină. So Romanian. $3. Fără reducere. Interesantă. Dar nu e grea, e ușoară, deci e ieftinica. Ok. Ia să mă opresc aici în zonă. Să vedem. Astea nu o să le iau. Asta o vreau pentru domnișoara de aici, dar vreau să mă asigur că nu e spartă sau ceva. Nu e spartă. Ok, asta am să pun înapoi aici. Astea am să le iau că sunt $1 bucata. Ia să mă vedem. A, și am zis că trebuie să caut aia. Nu știu ce să fac cu asta. Am să pun înapoi. Îmi place mult rama asta foto, că e neagră toată și așa... Așa mai special. Mamă, de asta, dacă nu îmi valorează cel puțin $50, mor. $3. Deci mor dacă asta nu-i pe puțin $50. Revenim, o caut și vă zic și vouă. Doamne, cât e de fain în zona asta aici. Păcat că nu mi-am dat seama să filmez mai devreme. Era cu palmieri, cu vai nenorocire. Eu am crezut că am terminat video în magazin, dar se pare că nu l-am terminat. Am vrut să zic că am găsit un parfum de la Escada. Escada for men, om. Și am plătit pe el cam scump, ce-i drept. Am plătit $40. Dar se vinde de la $100 în sus. Așa că hai să zicem că e bine. Adică am scot pârleala. Iar cea de la Wizard of Oz am impresia că se vindea cu $40 plus shipping. Așa că da, și aia e foarte bună și am plătit $3 pe ea, deci nu vine să cred că am dat $3 pe aia. Cred că am să o păstrez, nu știu dacă o vând sau nu, mi se pare super, super faină. Don't let the cup see you with the phone. Mi se pare super cool, mă mai gândesc dacă o vând sau nu. După aia am luat ceșcuțele alea și atât, nu am luat altceva, adică n-am găsit nimic pentru mine, să zicem. Totul este pentru vânzare. Ok. Ăsta a fost video de astăzi. Sper că v-a plăcut. Hai să mergem la portocale. Portocale. Zici că ești în Italia, știi, găsești portocale. Ăsta a fost video de astăzi, ziceam. Mă mai duc la un second hand. Bine că am mai fost la unul la care nu am filmat, dar na. Riscul meseriei, că mai sunt unele care sunt mititele și nu filmez peste tot, știi? Așa că și aici, în second hand-ul ăsta, o să văd dacă filmez sau nu. O să vedeți voi data viitoare. Ok, nu uita, alege să fii fericit. Ai auzit, da? Nu uita să alegi să fii fericit, nu uita să alegi să faci ceea ce-ți dorești, ce-ți place. Asta contează foarte mult. Vă pupăcesc, sper să aveți o zi cât mai frumoasă și sper să ne vedem cu bine și data viitoare. Pa!